ai răspunsuri, măi Andrei? Ei bine, n-am când am făcut eu trebușoara asta. Habar n-aveam cum o să iasă și dacă o fi ceva de capul ei. Am mai avut ce-i drept pe parcurs câteva idei. Am dat un brânș la început să se învârtolea. Am încălzit-o tare în mijloc și-am pus puțină apă. Apoi am dat și viață, da, așa mai mult în joacă. Restul va aparține, mult succes, sper să vă placă. Unii cred că fericirea e în buzunare, alții o caută cu disperare în funduri de pahare. Pentru unii ea se aude tare, tare în difuzoare, alții o găsesc pe nisip la doi pași de mare. Pentru unii fericirea e foarte mică încât pare că-i undeva la orizont și se tot pierde în zare. Că n-o s-o prindă niciodată cât ar fi pasul de mare. Alții cred că poate fi cuprinsă într-o îmbrățișare. Mulți o caută într-una până-n viața de apoi, dar de multe ori e lângă noi, e chiar lângă noi. Se ascunde în lucruri mici și în ochii de pisici. Numai ce-ntinzi zaba și simți că-i deja aici, aici. Poți o simți în adierea vântului de seară sau în mirosul cald al unei ploi de vară. În cuvântul mama scris de un pui de mâță pe un desen sau felul în care îți sună în cap ultimul refren. Orice ar fi să faci în viață, pune și iubire. Eliberează-ți mintea și las-o să respire. De multe ori se întâmplă să primești ceea ce dai și cea mai mare mulțumire când faci rai din ce ai. Fericirea uneori e minunat de mică, încât intră numai bine în simplu fapt de a fi pisică. Alte ori ea poate fi infinit de mare, dar chiar și atunci încape sigur într-o îmbrățișare.